Orașul vorbește cu Ioanei Bâldea Constantinescu. Orașul vorbește și sunt încântată să vă spun că acum în studioul urban, aici la Radio România Cultural, este invitată scriitoarea Sarah Perry. Sarah Perry a venit în România ca invitat special în proiectul Marea Britanie, țară invitată de onoare a Salonului Internațional de Carte Bookfest, dar și pentru a-și lansa volumul Melmoth la editura Nemira, un volum recent tradus. Tot astăzi o puteți vedea la standul țării invitate, la Salonul de Carte Bookfest, de la ora 18:30. Welcome. I'm very glad to have you here. Thank you very much. Mulțumim foarte mult. Mă bucur mult și că traducerea acestui interviu pentru cei care ne ascultă acum va fi asigurată de Giulia Dobre. Mulțumim de asemenea foarte mult. Romanul dumneavoastră Melmoth funcționează și ca o istorie a violenței. De la prigonirile religioase din Anglia secolului XVII la Holocaust, așa cum îl vede un băiețel din Cehoslovacia, la genocidul asupra armenilor din Turcia. Ce a însemnat documentarea pentru acest roman? Documentarea pentru acest roman. I had to research really carefully because I felt a kind of moral obligation to tell the truth. A trebuit să mă documentez foarte serios pentru că mi s-a părut că e o obligație morală ca să spun adevărul. So I went to the British Library and I read first-person accounts of the Armenian genocide. Deci m-am dus la Marea Bibliotecă engleză din Londra și am citit niște jurnale personale care povesteau despre genocidul armen. There's also a lot of information available online, even film footage of what happened in Armenia, and obviously a lot of information about what happened in the Holocaust in Czechoslovakia. It was difficult and hard to read, actually. Și pe internet am găsit foarte multă informație, sunt și piese filmate pe internet și despre genocidul armean, dar și despre Holocaust, bineînțeles, despre ce s-a întâmplat în Ceoslovacia. A fost foarte dur pentru mine, foarte greu să citesc despre toate astea. Praga din romanul dumneavoastră, Praga lui Helen Franklin, sună a Smetana. Și muzica e aproape o formă de comunicare în roman. Aș vrea să ne vorbiți puțin despre asta. Yeah, when I was young, maybe 12 or 13, I played the piano, and in the school orchestra we played Smetana's Marvelast. Obviously, great piece of music. It's my favorite piece. It's absolutely, it's just wonderful. And from that time on, I wanted to visit the Czech lands and to see the river Vltava. So it was amazing to eventually go and live by the river. Când aveam 12-13 ani, am cântat la pian într-o orchestră și piesa noastră principală era această piesă a lui Smetana și deci de mică am visat, mi-am imaginat cum ar fi să vizitez Cehia și pământurile de acolo. Also, what was really important was I knew that I couldn't write about Prague from the point of view of a Czech. I could only write about Prague from the point of view of an Englishwoman. So seeing it as being beautiful and strange is all kind of part of the novel, this mystery, uncanny beauty, but also disconcerting. Yeah. Am știut de la început că nu pot să scriu despre Praga ca o pragheză, ca o cehoaică, ci doar ca o englezoaică care vede aceste locuri. Și deci am văzut ceva foarte frumos, foarte emoționant acolo, dar și asta am încercat să redau și în romanul meu. S-a spus despre dumneavoastră că sunteți unul din acei autori născuți să scrie, cu un talent narrativ autentic. Când ați știut că scrisul va fi o profesie și nu o pasiune doar? Firstly, thank you. That's really kind. Secondly, I have never wanted to do anything else.
even when I was 4 or 5, my older sisters would ask me to tell them stories, and I would make up stories in my head mostly. I didn't actually do any proper writing until I was in my 20s, but making up stories in my head, dreaming, memorizing poetry, reading has been my main love in life since I was tiny. Niciodată nu mi-am imaginat că voi face altceva în viață. Încă de la 4-5 ani, surorile mele mă rugau să inventez povești și asta este principala mea plăcere în viață, să inventez povești, să spun povești, să memorez poezie, literatură, bucăți de literatură, dar de scris, practic, am început la 20 de ani. I also had quite a strange upbringing. So I was brought up in a very strict, old-fashioned religious house. And we had no television, no pop music, no cinema, but we had books, and we had the King James Bible, which is really the most beautiful kind of foundation text of kind of modern English literature. So to me, storytelling and beauty in language was kind of soaked into me from a very, very early age. Pentru mine, limba frumoasă, frumusețea limbii și limba înaltă, elegantă, este ancorată de foarte mică, pentru că am fost crescută într-o familie foarte, foarte strictă, foarte religioasă, unde nu exista televizor la noi în casă, nici pop music, nici internet, bineînțeles, sau alte influențe. Existau nici măcar nu mergeam la cinema sau film. Existau în schimb foarte multe cărți și mai ales Biblia lui King, Regelui, care este un compendiu de frumusețe și de limbă clasică, frumoasă, superbă, și de la aceasta am pornit și eu. Melmoth e o replică a zilelor noastre la romanul lui Charles Maturin, scris în 1820, Melmoth the Wanderer. Și se întâlnesc aici mitul faustian, mitul evreului rătăcitor și o proză gotică absolut adictivă. De ce ați ales însă ca personajul dumneavoastră să fie unul feminin? Aha! Yeah, exactly. So my Melmoth is like a tribute to Maturin's Melmoth the Wanderer. And when I was really young, 12, 13, ambitious, arrogant, I wanted to write a great female villain because the villains are always male. So Beowulf, Dracula, Frankenstein, and I thought it was really unfair that there were no titular, no female villains whose name was also the title of the book. That was really important to me. So when I read Maturin's novel, I thought to myself, okay, I will write this for now and I will make my Melmoth a woman and do something about the injustice of women never being allowed to be wicked and ghostly. Dintotdeauna mi-am dorit să scriu o poveste despre un personaj feminin care să fie the villainess, cerea un personaj rău, malefic, pentru că nu există, avem Batman, avem Dracula, avem Beowulf, o groază de alte personaje în istoria literaturii universale, dar nu avem o femeie de teapa lor. Și când aveam 20 de ani îmi imaginam așa, în ambiția și iluziile tinereții, că voi putea să scriu despre un asemenea personaj și apoi am citit cartea lui Charles Maturin și mi-am zis că romanul meu va fi cu acest personaj feminin în principal și o replică la Melmothul lui Maturin. Povestirile în ramă sunt legate de acest sentiment al vinei care transgresează epoci și identități. De ce o carte despre inventarierea păcatelor lumii?
So the original book is like a Russian doll. So it's like one story inside another story inside another story. It's really complicated. Yeah, they're framed. Yeah, absolutely. And I'm excited by that. I'm excited by what literature can do. And so I decided to challenge the reader. My readers are very intelligent and I think it's easy to underestimate readers, but I knew that you can give people these fascinating insights into stories all over the world and they can grasp it and they can follow it. Eu am vrut să... Cititorii mei, în primul rând, sunt niște cititori foarte avizați, foarte deștepți. E ușor să, pe undeva, și unii o fac, să disprețuiești puțin cititorii, dar eu nu o fac pentru că știu că sunt la un nivel intelectual foarte înalt, drept care fascinația mea pentru poveștile în ramă, ca o păpușă rusească, ca o matroșcă. Ca o matroșcă, unele între altele. Fascinația aceasta am vrut să o dau mai departe și deci în romanul acesta am vrut să merg pe această idee. But also, I think there's something that I wanted to say about how atrocity, terrible things happen over hundreds of years in all different countries. And it's a similar reason behind all of them, which is that individuals, ordinary, boring people, still have their part to play. So the Armenian genocide, the Holocaust, or what happened in Prague, they were all helped by boring people signing documents. We don't have monsters with horns and tail. We have ordinary people who fail to act with moral courage, and it happens everywhere. So that's why there are so many stories all saying the same thing. Explicația pentru atâtea povești care sunt una din alta este faptul că am vrut să arăt cum violența și aceste atrocități s-au comis în toate timpurile și în toate părțile pământului și că toate țin nu de niște monștri cu coarne și ochi bulbucați și cozi, ci țin practic și în definitiv de oameni foarte plicticoși, care sunt acei oameni nimeni din diferitele societăți unde acesta s-a întâmplat, acei nimeni care au semnat niște documente și care n-au avut destul curaj să se opună. Vă reamintesc că ascultați Radio România Cultural. Invitata astăzi în studioul nostru este scriitoarea Sarah Perry. Primul ei roman, After Me Comes the Flood, s-a aflat pe lista lungă pentru Guardian First Book Award și Folio Prize, iar apoi a câștigat East Anglian Book of the Year Award. În 2016 a publicat romanul Șarpele din Essex, care a ajuns bestseller, iar în 2017 i s-a acordat prestigiosul British Book Awards Book of the Year. Malmouth se află pe lista lungă pentru Dylan Thomas Prize, iar scrierile autoarei britanice au fost traduse în 22 de limbi. Vă citez acum din Washington Post, unde se scrie despre această carte: magistrală, înfricoșătoare și inteligent scrisă. Malmouth funcționează și ca o poveste de groază, dar și ca o meditație filozofică asupra voinței și iubirii. Perry a păstrat ștacheta din Șarpele din Essex, dar aici merge mai adânc, iar romanul este mai complex. Vă reamintesc, Șarpele din Essex a apărut la editura Nemira, unde este tradus și Malmouth, care se lansează astăzi la Salonul Internațional de Carte Bookfest de la ora 18:30. Noi între timp revenim aici în studioul urban, unde invitată este Sarah Perry, iar traducerea din limba engleză este asigurată de Giulia Dobre. So, we're back to it. Care dintre palierele romanului a fost cel mai provocator? That's a really good question. I think there's no one chapter which seems to have reached people, but the thing that seems to affect people most of all is the idea of a kind of black dog on your shoulder, like an oppressive feeling. And some people think of Melmoth as being depression, following you around, and some people think of her as being guilt.
Nu a existat un palier anume, un capitol care să urmărească oamenii, cât mai degrabă întregul. Mulți oameni l-au perceput ca o poveste despre depresie care te urmărește, te apasă, te distruge, alții o poveste despre vinovăție. I really wanted to write a book that would scare people. And then I found out that people were really scared and I felt kind of guilty. But people have told me that they had to keep the book in the freezer overnight. They can't sleep with it in their bedroom. And one woman went shopping in a supermarket and she thought she saw Melmoth in the car park and she nearly crashed her car. So, success! Ce mi-am dorit a fost să scriu o carte care într-adevăr să sperie oamenii și am reușit și după aceea m-am simțit foarte vinovată. Cineva mi-a povestit chiar că peste noapte îmi ținea cartea în congelator pentru că era frică să o țină pe etajeră în casă. Sau altă doamnă mi-a spus că în parcare la supermarket i s-a părut că îl vede pe Marmos și aproape că a avut un accident de mașină. Este într-adevăr înspăimântător. E un roman terifiant, da, cu un ritm de thriller. Pentru ce fel de public l-ați scris însă? That's such a good question, and I think it's something that not all authors are prepared to admit, that they are thinking about pleasing readers. But I am 100% happy to hold up my hands and say I really want people to enjoy my books, whether because they're scared or because they're entertained or consoled, whatever it is, I really think about my reader all the time. And I do think that all really good books have a bit of a thriller. Eu cred că toate cărțile, într-adevăr, bune au o mică parte de thriller în ele. Poate unii scriitori n-ar admite că se gândesc la succes și la plăcerea publicului. Eu însă o admit. Tot ce vreau este ca cititorii mei să se simtă purtați, să se simtă consolați, să se simtă încântați de ceea ce citesc. Care anume credeți că este ingredientul de bază al vocii dumneavoastră autoriale? Which one you think is the main ingredient of your authorial work? I know that I'm very much considered to be a Gothic writer, my voice in particular to be Gothic. I'm really happy with that because the Gothic is enticing and it's frightening in a way that you love, and it's transgressive and difficult in a way that is really seductive. So if I inhabit the Gothic voice, I'm very happy for that to be the main element of the way I write, yeah. Cred că vocea mea principală are de-a face cu goticul și mi s-a spus chestia asta și sunt foarte fericită pentru că pentru mine goticul este ceea ce transcende și seduce în același timp, ce poate fi mai provocator și dacă am reușit să fac asta, mă simt foarte fericită. Care sunt autorii dumneavoastră fetiși? Your main fetish writers that you adore? My very favourite is Hilary Mantel. And she is now adored by everybody, and that makes me very cross because I loved her first. So she's my queen. Historically, I loved Thomas Hardy because of how he writes about the landscape, and I do like writing about landscape and how it affects you know, how it changes your heart and changes your mind. But living writers, Dame Hilary Mantel is my love. Yeah. Hilary Mantel este regina mea absolută, am iubit-o dinainte de a avea marele succes pe care îl are astăzi, însă așa din perspectivă istorică, Thomas Hardy fără discuție pentru modul în care scrie despre natură, pentru că eu ador și eu să scriu despre natură în acest fel. Cum scrieți? I have no routine at all, none. I'm very undisciplined, and what tends to happen is I have an idea for a book and then I do no work for a year, but
think, plan it all in my head, memorize passages until it feels as if I've read it and it's all in my head, and then I sit down and I begin at the beginning and then I stop at the end. I don't keep notebooks. I don't write notes. I don't have plots. I open my laptop, begin at the beginning and type and then finish. Nu sunt genul de scriitor ordonat care să am un anumit program de scris zile și nu știu ce. Când am o idee, am o idee pentru o carte și mă gândesc la ea cam un an de zile, o fezandez așa și nu am carnețele cu povești, cu idei, cu personaje pe care le urmăresc și unde mai adaug câte ceva. Nu am niciun fel de poveste prescrisă. Când după vreun an simt că deja povestea este completă în capul meu și e ca și cum aș fi citit cartea deja, atunci mă așez la birou și încep să o scriu de la început până la sfârșit. That's impressive. În ce măsură funcționează literatura, mai mult decât istoria, ca o martoră tăcută a propriilor noastre versiuni de ea din interior? There's a really interesting way in which fiction and poetry and drama can bear witness to events in a way that is internal. So it's not a statement of fact, it's about the way consciousness and heart and community is affected by events. Cred că există un mod foarte bizar și încă neexplicat în care literatura și poezia și tot ceea ce este scris și artele în general te afectează pe tine ca om și lumea ta interioară, dincolo de cum afectează comunitatea și lumea exterioară. So some of the books and films that have affected me most of all have been the ones that talk about huge historical events and oppressive regimes through small lives. So Manuel Puig's Kiss of the Spider Woman is a romance between two men in a South American jail under a totalitarian regime, and it's about the power of imagination to break bars. Yeah. De exemplu, filmul Kiss of the Spider Woman, care este o poveste despre iubirea între doi bărbați într-o închisoare în America de Sud, unde o poveste în care imaginația lor extraordinară îi ajută să depășească barierele fizice ale închisorii. And a book that I read really young, I think I was 12, as Alexander Solzhenitsyn, One Day in the Life of Ivan Denisovich. And it's the whole tragedy of the repressive regime in Soviet Russia distilled down into one man and the few friends that he has in a camp and how they look after each other, try to look after each other, how they survive, how they tell their little jokes, and the powerful nature of the human desire to survive and to build friendships and to build communities. Astfel cum sunt impresionată foarte mult în viața mea de marile povești spuse prin micile povești ale unei persoane sau unei mici comunități, am fost impresionată pe la 12 ani chiar de cartea lui Solzhenitsyn, O zi din viața lui Ivan, modul în care ei acolo în mica lor gașcă în acel lagăr își spun, au tabieturile lor și încearcă să supraviețuiască și poveștile lor și glumele lor. Asta mi s-a părut extraordinar de emoționant și practic de la asta am și pornit. Thank you so very much. It's been a wonderful experience. Thank you very much for having me, and thank you. Mulțumesc mult.